Și iată-ne și la primul episod din podcastul meu Talks with Fox. Avem vești bune pentru tine! Înregistrează-te în aplicația MallMove și primești un cupon de reducere după fiecare tranzacție. La cumpărături de minimum 150 de lei poți câștiga prin tragere la sorți un Mercedes-Benz GLC și carduri de carburant de 1500 de lei. Câștigă cu fiecare tranzacție. E bine, evident că acest podcast trebuie să aibă un invitat și o mașină, așa că nu ai nevoie de introducere, Shelly, pentru că în primul rând ți-ai luat și o mașină care nu are nevoie de introducere, Maybach S580. Ce an? 2023. Putea să fie 680, dar n-avea sens la bani. N-avea sens, adică tot e ok. Vreau să-mi dai așa un pic, uite, eu o să mă uit un pic pe ea și o să zic ce-mi place. În primul rând îmi place că ai Digital Light, evident, ai tot ce se poate pe mașina asta, dar vreau să-mi spui tu 3 lucruri cele mai tari la această mașină. Cele mai tari lucruri la această mașină sunt următoare. În primul rând, modul în care arată și grila asta, o diferențiază de S, n-are nicio legătură cu S-ul. Dunga asta în capotă, deci estetic, în primul rând, modul în care arată. În al doilea rând, faptul că are ușile alea în spate care se închid, se deschid singure, care are Rolls-Royce, e foarte tare. Și în al treilea rând, interiorul, cu tot ce presupune el, first class-ul opționat pe spate, cu măsuțe și cu tot ce înseamnă. Astea sunt te întreb eu, ai și suportul ăla de pahare? O să vorbim despre asta. Am înțeles, deci nu te pripi. Nu mă pripesc, da? Ești pregătit? Vrei să vorbim? Da, felicitări că îți faci podcast. Mersi, mă bucur să deschid acest podcast. Gojira a avut mare noroc. Eu am deschis și podcastul Gojira, aproximativ discuții, deci cred că o să-ți port noroc. Ce faci, Eli? Ce să fac? Agitat un pic. Cu era Costinești astăzi. Ce agitație, mă, Maybach-ul ăsta cu pătuțul tău, cu frigiderul tău. Auzi, m-a zis omul, hai, ce-aș vrea și eu apă rece. A deschis frigiderul și... Chiar e util frigiderul. Ia, vreau să văd până în capăt. Și deci ai două trepte de răcire și mai ușița asta. Și cu șampanie frumos acolo. Îmi place. Dar nu am opțiunea de, ți-am zis, de opțiunea de pahare de șampanie, ceea ce e foarte ciudat. Eu nu înțeleg cum ei îți dau opțiunea de șifoniere, era să zic. Era tare să aibă și șifoniere, sincer, să-ți adungă cămășii. Da. Nu știu cum îți dau opțiunea de frigider, dar nu îți dau și opțiunea aia. Eu credeam că în momentul în care tu ai frigider, ai automat și cele două păhărere, care sunt un rahat dacă să te gândești. Și ai și asta aici, vezi că aici unde am eu scrumiera, ai gol. Aici trebuia să vină cap holder din ăla de se prinde. Hai să o luăm logic. Dacă tu ai șampanie în spate și nu ai opțiunea aia, unde ții paharul? Exact. Exact despre asta este vorba. Asta n-au gândit-o. Inginerii de la Mercedes n-au gândit-o pe asta. Bei din sticlă, ca țăranul. Ți-ai luat Maybach și bei din sticlă. Da. Pleci la mare? Ce ai zis? Da, mă duc la Costinești. Mă duc să văd cum mai merge treaba la teren acolo, la Beach Please. Cum mai avem? Cât mai avem? Mai puțin de o lună. Ce e azi? 11? 12. Practic suntem la jumatea festivalului într-o lună. În ziua 1, că noi avem o zi 0, numim ziua 0 care e 10 iulie și atunci ai 10 iulie ziua 0, 11, 12, 13, 14, zilele 1, 4. Dar de fapt sunt 5 dacă nu merg și ziua 0. Se cheamă ziua 0 că nu există muzică live, e doar DJ-ară și e ca să se bucure oamenii de toată experiența asta de festival care nu constă în line-up. Am înțeles, adică să nu intre direct în pâine, să fie așa un... Toată lumea când evaluează un festival se gândește ce line-up e, dar un festival înseamnă mult mai mult decât un concert cu mulți artiști, că ai food court, ai roată, ai aparate de dat cu pumnul, ai... Bine, roată, bine. Multe chestii. Avem niște tramvai, o să aducem niște tramvai care o să face niște happening-uri înăuntru. Acum încercăm să luăm un avion dezafectat, dar nu știu dacă reușim. Eu vreau să te întreb, pe lângă faptul că eu doar ce am aflat că tu ai 23 de ani. Da, tu nu știai că am 23 de ani? Nu știam știam că ești mai mic decât mine, dar nu mă gândeam că ești atât de mic. Câți ani îmi dădeai? 25, 26. 26 de ani am eu față de 26 de ani? Așa, nu după față, ci după cât ai realizat, sincer. Adică cumva eu am înțeles că tu ești în YouTube de la 13-14 ani. 11. De la 11 ani. 11 ani? Da. Deci ai mai mult de 10 ani online. Păi de-aia mi se pare mie că ești mult mai matur, că tu ai umblat cu chestiile astea, ai învățat care e schema. Da. Și a fost foarte progresiv, asta a fost norocul meu, că dacă era peste noapte succesul, cred că mi se urca la cap și până acum cred că eram un terminat. Dar așa fiind pe trepte, am învățat, m-am lovit, De ce râzi, domnul șoferul Rușeli? Șoferul Rușeli, că nu pot să spun pe nume. De ce râzi? Ai dreptate. Am dreptate totală, nu? Dar chiar sunt curioasă, de exemplu, după cât timp ai făcut
100.000 de abonați pe YouTube. 100.000 de abonați am făcut în 2015, în contextul în care m-am apucat în 2012, deci 3 ani. Ok. Da, Bun. 2015. După aia în 2018 am făcut 1 milion, deci încă 3 ani. Deci în 3 ani ai făcut 100.000 și pe aia în alți 3 ani ai făcut 1 milion. Da, 6 ani în total. Top. Și după aia, de la 1 milion la 2 milioane, am mai luat un an. Doar un an. Pentru că ai învățat schema. Ai învățat cumva care sunt foarte tare. Nu, mie, ți-am zis și înainte să ne vedem, apreciez așa foarte mult. Mie mi se pare că ești foarte inteligent, știi și tu asta oricum. Mulțumesc frumos. Ai flair-ul ăsta și cumva mi se pare că știi ce urmează. Nu știu dacă a fost schemă sau nu treaba cu domnul șoferul lui Shelly, dar a fost o schemă foarte bună. Nu știu, depinde ce consider o schemă. Adică, un marketing în plus. da, m-am gândit, eu aveam nevoie de șofer oricum, adică mi-au luat permisul, a fost clară chestia că voiam șofer. Și după ce l-am luat pe domnul șofer și ne-am mai împrietenit, am petrecut ceva timp împreună, că până la urmă șoferul, dacă te gândești, petrece cel mai mult timp cu tine, ce puțin la mine așa e. Așa, am zis, bă, ar fi foarte tare să documentezi cumva ce se întâmplă, care e viața ta, dar viața mea prin perspectiva ta, arătând și viața ta în același timp. Și atunci am zis, hai să dăm drumul la cont, și lui s-a părut o idee foarte bună. Așa, și sincer nu mă așteptam să bubuie cât de tare a bubuit, dar mă așteptam să aibă un succes. Dar nu mă așteptam la ce a fost, adică a bubuit foarte, foarte tare. Se bucură și el aici, domnule. Am și eu o întrebare, urmează să-l dezvăluim la un moment dat pe șoferul lui Shelly? Cred că o să dezvăluie lumea, adică lumea deja a început să dezvăluie. Mie mi se pare mai tare să nu se știe cine e. Mi se pare mai interesant, un fel de Cara's Dreams, așa. Fix. Așa. Dar adică e inevitabil, na, deja s-au pus chestii cu fața lui și așa mai departe. Dar el face genul de conținut POV în care filmează ceea ce mie genul ăsta de conținut mi se pare tare și neexplorat. Noi acum ne gândim să începem și un canal de YouTube unde să se filmeze tot așa cu un GoPro și știi cum sunt nemții ăia care fac se duc cu mașina pe autoban și filmează POV, experiența de condus și așa mai departe. Autotop NL. Autotop NL, așa. Că suntem băieți. Da, mă, că ea doar filmează, ea n-au whatever poveste în spate cu șoferul nu știu cine, dar doar filmează experiența de condus. Ei, mi s-a părat tare vlogul POV în care și conduce și prezintă și mașina un pic, na, poate ne mai dăm și cu altă mașină, plus ce vezi pe TikTok, dar mai extins, știi, într-un format de vlog. Mi se pare că asta e foarte tare, că oamenii te urmăresc, copiii sunt super inspirați de tine, vor să afle cât mai multe de la tine și atunci el vine și dau parte din viața ta, adică oamenii se simt mult mai aproape de tine. Da, și dacă aș relata-o eu, ar fi ciudat să povestești tu, știi? Gen, eu m-am trezit de dimineață, am făcut pare, asta. hai mă, lasă-ne, că știm, fix. Știi? Eu vreau să te întreb un lucru, tu când, să zicem că Shelly de la 15 ani, 14 ani pe acolo, se gândea că o să ajungă Shelly în Maybach la 23 de ani, având ce are acum? Nu, nu știam ce era Maybach. Serios? Adică tu simți că toate lucrurile tale s-au întâmplat pur și simplu sau te-ai gândit, ți-ai făcut o structură în capul tău așa? Nu mă gândeam Maybach, dar eu mi-am dorit, de când am început să prind aripi YouTube-ul, am început să mă văd făcând asta, adică inițial prima mea dorință, primul meu scop a fost că vreau să fiu super cunoscut, asta îmi doream la început. Bani nu se făceau atunci oricum și nici nu exista perspectiva să faci genul de bani care se pot face astăzi, știi? Adică nici măcar cei mai mari YouTuberi de atunci din România sau creatori de conținut nu făceau banii pe care îi fac ei astăzi și pe care îi fac eu astăzi. Adică piața era cu totul mult mai mică, știi? Ce creatori de conținut mai erau pe vremea aia când te-ai apucat? Mikey H de la Doza de H, Mihai Zmenta, Bianca Adam Tequila, care mi-a făcut și o promovare. La momentul acela pe 70 de lei, foarte ieftină promovare, dar foarte eficientă. Cine mai era? Creative Monkeys. Da. Nu exista TikTok, nu exista Instagram-ul, de-abia prindea rădăcini, adică Instagram avea logo-ul vechi, știi, sigla aia veche cu o cameră, retro, așa, și toată lumea își punea filtre de alea retro pe Instagram, se făceau poze cu retrica. Ai prins retro, de fapt, ai prins, logic ai prins, da. Nu știu dacă foloseai, nu știu dacă generația ta era cu selfie-uri cu retrica din alea, cu filtre de alea. Și tu, de exemplu, acum eu te văd așa în postura unui om, mergi spre antreprenor, om de afaceri, ești în zona asta, ți-e dor să faci YouTube cum făceai mai de mult? Îmi place mult mai mult să fac, adică eu întotdeauna mi-am dorit să fac proiecte foarte ample și când am făcut când făceam doar vloguri, mie mi se părea că eu încerc să fac vloguri din ce în ce mai profi, adică nu m-aș întoarce să fac chestii mult mai simple decât fac astăzi, că mi se pare mult mai tare ce fac azi în materie de complexitate a lucrurilor, inclusiv pe YouTube. Unde eu și acum din când în când mai fac niște vloguri din astea simple, în care pur și simplu arăt, uite, mă duc până la Costinești și mă întorc și hai să vă arăt ce am mai făcut.
dar genul ăsta de conținut nu mai poate susține un canal. Pentru mine că fac asta e tare astăzi, că o fac atât de rar, încât e o chestie tare pentru oameni, că mai văd și genul ăsta de vlog relaxat, care nu e over the top. Fix. Dar nu pot să spun că mi-e dor să fac doar asta sau că mi-e dor să stau să mă filmez singur și să meditez eu singur și să fac doar asta. Nu m-aș întoarce la chestia asta, dar a fost o experiență de învățare imensă și e parte din proces. Dacă nu făceam aia, nu știam să fac ce fac azi și așa mai departe. De exemplu, presupun că primești des întrebarea asta pentru copii, dar sunt foarte mulți copii, am văzut în multe interviuri de ale tale, care întreabă, ok, Shelly, dă-ne un sfat, ce putem să facem, poate nu să ajungem ca tine, dar cum începi? Care e începutul? Îți iei telefonul și începi și te filmezi sau trebuie să ai o nișă, să te gândești un pic mai complex la lucrurile astea? Poate ajunge un copil Trebuie să-ți faci o strategie. În primul rând, ce trebuie să înțeleagă toată lumea, și poate o să sune de descurajator sau răutăcios, dar așa e realitatea, meseria asta de creator de conținut, cum e și tu și cum sunt și eu, e o meserie în care reușesc 1%, e ca meseria de fotbalist. Când eu eram mic, toți copiii sau mare parte din copiii din jurul meu își doreau să ajungă fotbaliști. Corect. Dar câți dintre ei ajung să joace în Liga 1 sau să facă pe bună o carieră din asta? 99% doar au câștigat experiență mergând la, echipe de juniori, antrenamente și așa mai departe, dar n-au ajuns niciodată la nivelul de performanță, pentru că trebuie să ai și ceva oarecum născut în treaba asta. Și la fel e și la creația de conținut în general. Există oameni foarte, foarte metodici, foarte bine pregătiți, foarte muncitori, care nu reușesc atât de multe cât reușesc alții care au o carismă din naștere, dar pe care poate nici nu-i duce capul foarte mult, dar având carisma aia și un pic de perseverență reușesc. Și ăia care erau pe ambele, evident că au o combinație foarte bună. Dar e clar că trebuie strategie, e clar că trebuie să identifici ceva, cu ce acest eu bun, pot să fac lumea să râdă, ok. Da. Dar ok, nu pot să fac lumea să râdă, dar mă pricep la ceva anume. Uite, cum tu te pricepi, mă pricep la mașini. Mă pricep să prezint mașini într-un mod interesant sau mă pricep să gătesc. Whatever, știu, orice, mă pricep, pot să fac pe fotografie, să fac cursuri. Da. Trebuie să ai ceva. Adică există de altfel și oameni care au doar carismă și sunt oameni obișnuiți care sunt pur și simplu relatable și au carismă și n-au vreo specializare pe ceva anume și care prind foarte bine. Dar iarăși ce trebuie oamenii să înțeleagă e că faima e destul de efemeră, adică e mult mai tare unul care, nu știu, are 100.000 de abonați, dar se menține, sau 100.000 de followeri, dar se menține de 10 ani și încă merge, decât unul care a ajuns și a fost o senzație de moment. Că sunt foarte mulți care apar, sunt senzații de moment și după aia lumea se plictisește de ei, că nu mai au ce să ofere nou, știi? În general, zona asta de oameni care sunt doar carismatici, dar nu vin cu nimic în mod special, la un moment dat lumea se plictisește, că nu mai ai ce să oferi. Chiar asta era una dintre întrebările mele, cât de important e să te reinventezi ca și content creator și cam cum simți când ai saturat un subiect sau un stil? Simți că lumea se plictisește de el, adică îl simți în cifre, îl simți în... E important să faci ceva nou mereu, să adaugi lucruri, să vii cu lucruri pe care nu le mai fac alții. Pentru că, repet, e o zonă în care sunt mii și mii de creatori de conținut care toți se bat pe atenția oamenilor. Trebuie să vii cu ceva nou. Și, iarăși, mulți nu o să reușească niciodată din simplu fapt că nu au acel mix de ingrediente, dar asta n-ar trebui să te descurajeze. Din contră, eu cred că și dacă nu reușești în calitate de creator de conținut, experiența pe care o ai făcând treaba asta te învață foarte multe lucruri, te face să fii o persoană mult mai valoroasă, pentru că, uite, sunt convins că și tu poți să confirmi, de când faci treaba asta, ai învățat mult marketing, mult SEO, ai învățat să editezi, ai învățat cu filmare, ai învățat foarte multe lucruri. Da. Încât și mâine, dacă se spune că n-ai mai avea nimic din cariera ta online, tu tot ai fi o persoană mult mai valoroasă sau mult mai cu niște abilități pe care înainte poate nu le aveai, pe care ți le-ai dezvoltat făcând asta, știi? Asta în sine e o avuție, știi, da, a și omului. e o valoare foarte importantă. Da. Și ce mi se pare mie de când am intrat și eu în online, cel puțin la început nu aveam termenul ăsta de hate. Am învățat cum să diluiesc cu el, e ok, dar vreau să te întreb și pe tine, pentru că tu ești de mult mai mult timp în online, erai mai copil, cum ai diluit tu cu hate-ul când erai mai mic? Acum sunt sigură că nu există... Pe mine nici când eram mic nu prea m-a afectat, că eu am fost mereu genul ăla de copil care voia să fie crov, nu crease, adică am avut formarea asta, nu m-a afectat. Nu m-a afectat nici când eram mic, dar aveam hate, adică aveam oameni care îmi scriau diverse lucruri. Dar mi se părea mai bine să am hate decât să nu mă știe nimeni, știi? Adică să nu am relevanță. Bad publicity is still publicity, vorba aia. Dar, de exemplu, dacă cineva îți dă hate într-un comentariu pe TikTok, ștergi, le dai bloc sau îl lași acolo? Depinde foarte, majoritatea nu le șterg, adică pe majoritatea le las acolo. Dar dacă hate-ul se bazează pe un neadevăr,
îi șterg pentru că nu vreau ca oamenii să creadă că hate-ul ăla se bazează pe un adevăr. Adică dacă e unul care spune, nu știu, hai să dau un exemplu acum pueril, băi, nu știu, ai plecat de la un eveniment și n-ai făcut poză cu nu știu ce, sau nu știu, știi, o treabă de asta. Și eu știu că nu e așa, că n-a fost așa, sau habar n-am, știi, că cineva care mă acuză de ceva ce știu că nu e așa, păi știe că lumea pune botul și crede că bă, chiar s-a întâmplat așa. Corect. Dar hate-ul care e pur și simplu hate, că ești copil prost, că nu știu ce, că ce ai realizat, că nu știu ce porcării din astea are ras, adică pe majoritatea hate-ului e ras. Mi se pare că hate-ul generează foarte, foarte mult engagement. Știi de ce? Un comentariu care e pozitiv, share, ești foarte tare, n-are niciun reply, dar un comentariu de hate o să intre încă 3 să-l înjure pe ăla, după aia o să intre înapoi să se înjure cu aia pe care au înjurat, care mi-au mie apărarea, după aia o să mai vină încă unul să înjure pe toți. Și uite așa, se tot adună engagement și views, știi? Adică hate-ul e un catalizator foarte bun de engagement. Așa e. Și că tot vorbim de hate acum, eu am așa un love-hate relationship cu Maybach-ul. Nu-ți place Maybach-ul? Băi, nu știu, mi se pare așa, Maybach îți iei la 40 de ani. Ok. Când tu oricum, mie mi se pare că tu ai statura de Maybach acum, uite, deja ai învățat cum se stă, ești bine. Dar de ce ți-ai luat tu Maybach? Păi aici să-ți răspund cu o întrebare. Tu, dacă erai în postura mea, în sensul în care aveai deja o mașină exotică, un Turbo S, nu mai aveai permis timp de 4 luni, Da. Și voiai să-ți iei o nouă și aveai deja un CRS care are deja 5 ani de când îl ai și cumva vrei să-l dai, da? Deci vrei să vinzi CRS-ul să iei ceva în schimb și aveai deja un Turbo S. Și nici nu, 4 luni nici nu mai conduceai. Okay. Ce-ți luai? Un S. Ok, deci tu îți luai un S. Și atunci de ce nu-ți place Maybach? Că Maybach e un S pe steroizi, e un S mai tare. E un S mai tare, e un S mai scump, nu știu acum, depinde cu cât de mult. Eu nu cred că aș fi dat eu banii pe un Maybach. Eu aș fi stat în Turbo S-ul ăla înghesuit cu șoferul lui Shelly în dreapta. Așa, am stat și eu câteva, asta o lună am stat așa. Dar nu înțeleg asta, îți place S-ul, dar nu-ți place Maybach-ul. Nici S-ul nu-mi place atât de mult, îmi place în postura ta. Adică eu nu mi-aș cumpăra niciodată, dar acum dacă mă pui în locul tău, mi-aș cumpăra în ideea în care stau aici în spate. Te-am văzut deja, am stat 10 minute cu tine în mașină înainte să începem noi să filmăm. Telefoane, dacă îți pui și un laptop și așa. Am măsuța asta, uite. Avem vești bune pentru tine! Înregistrează-te în aplicația MOL Move și primești un cupon de reducere după fiecare tranzacție. La cumpărături de minimum 150 de lei poți câștiga prin tragere la sorți un Mercedes-Benz GLC și carduri de carburant de 1500 de lei. Câștigă cu fiecare tranzacție. Aia zic, da. Bine, așa și pe S poți să spui opțiunea de măsuță. pot să înțeleg așa, dar în momentul în care îți iei permisul înapoi, Da. ce faci? O să conduci Maybach-ul tu? Nu o să conduc eu, o să conduc șoferul în continuare. Ok. Da. Și eu când o să am cheful să conduc Porsche-ul, când o să vreau să mă duc până la mare, să mă distrez, o să merg eu cu Porsche-ul, când o să vreau să mă duc la un eveniment, dar vreau să și beau acolo, sau sunt în traficul din București, trebuie să ajung în 7 locuri și mai am, uite, spre exemplu, facem o oră, da? Până la AFI. Asta e o oră moartă dacă conduc eu nu pot să lucrez. Și atunci nu exista mașină mai bună. De acord, S-ul era o opțiune, dar de ce să nu-ți iei Maybach, când poți să-ți iei cea mai bună variantă? Într-adevăr e mai scump. Eu mi-am dat seama că strict din punct de vedere al imaginii, titlului și al chestiei de subiect, știi că Shelly și Maybach își face banii față de S, își face diferența de bani. Nu e doar o fiță, adică sunt niște funcții în plus de confort care sunt în mod obiectiv acolo. E un pic mai lungă mașina, ai un pic mai mult loc, e și un prestigiu diferit. Ai încercat să dormi? Da, am dormit. Băi, să știi că la dormit în continuare, acum sunt eu obișnuit să dorm, este superioară experiența de a sta pe un loc în fața oricărei mașini, în simplu fapt că poți să dai la maxim în spate. Aici nu te dai mai în spate de atât. Îți întinzi picioarele corect. Dacă să dorm, eu am nevoie ca să dorm să stau întins, dar pot să dorm, adică am dormit în mașină de multe ori în Maybach. Dar dormeam mai ușor în CRS când pur și simplu dădeam scaunul până pe spate și îmi puneam așa mâna pe geam și adormeam, știi? Da, dar pot să dorm. A fost pentru tine așa și un statement faptul că ți-ai luat Maybach? Adică o simți într-un fel? Îmi doream eu să-mi iau, nu știu dacă n-am vrut să dau un statement pentru oameni. Îmi doream Maybach, îmi plăcea foarte mult mașina, o cunoșteam înainte să o iau în tot ce avea, adică visam aia. Pentru mine e o mașină perfectă, mi-e place foarte, foarte mult mașina. M-am gândit să-mi iau S și când m-am uitat, eu am luat-o și am dat foarte ok bani pe ea, adică bani foarte ok pe ea, adică aici de acord. Nu m-am aruncat să-mi iau, nu știu, ediții din astea de Maybach cu anumite dotări și anumite chestii care ajung la 300.000, nu. Corect. A fost o diferență destul de mică față de un S.
Și atunci, da, am zis, bă, dacă tot e diferența asta, merită. Nu știu cât ar veni diferența pe o mașină opționată, dotată exact la fel. Dar zis, haide mă, mai pun și iau Maybach-ul și gata, asta e. Că banii ăia îi faci numai din faptul că e Maybach în titlu și oricum, și poate ține și prețul un pic mai bine, nu-mi dau seama. E posibil să ține și prețul un pic mai bine și e Maybach. Și cu asta basta. Dar eu sunt curioasă, șoferul lui Shelly poate să ne răspundă aici care este cea mai bună experiență de condus, Maybach-ul sau Turbo S-ul? Turbo S-ul toată ziua. Aia zic. Da, e ok pentru el. Nu există. Eu pot spun că ai cea mai bună experiență de stat în dreapta sau în spate, Maybach-ul. Clar, pentru tine e. Dar de condus și eu îți dai seama că aș prefera să conduc un Turbo S decât un Maybach, care e o barenă pe roți, care pui frână astăzi se oprește în 2 zile lucrătoare, comparând cu Porsche, care are frânele aia ceramice, se oprește imediat. Ce zice permisul tău? Ce să zic, că nu știu, stă pe acolo, pe la poliție. Când vine? În iulie, deci 20 martie, 20 iulie. Înseamnă că vine, practic. 4 nu mai are mult. Și nu mai are mult, da. Îl ținem și noi. Ce s-a întâmplat? Ce vrei să-mi pun centura? Nu, n-am apăsat eu pe nimic, te simte ea mașina. Uite chiar. Când îmi zice puneți centura. Presupun că acum o să-l păstrăm pe șoferul lui Shelly. Da. O să mai mergi cu Turbo asta vrea el să creadă. Mă, nici n-ai cum să zici așa ceva, că sare lumea în cap. Păstrăm. Nu, chiar mi se pare. Chiar voiam să te întreb cum l-ai ales pe el și care au fost criteriile pentru care l-ai ales pe șoferul lui Shelly. Trebuie să conducă bine. Talent, haz și stil. Talent, haz și stil. A fost prima opțiune. Voi vă știați dinainte? Foarte vag. Ok. Foarte vag. Mi-a adus de 2 ori cozonaci acasă. Era prietenul unui prieten bun de-al meu. Bun. Și am sunat pe prietenul ăsta al meu și am zis, bă, am nevoie de un șofer. Prietenul ăsta al meu care înainte îmi fusese el șofer și după aia am prietenit foarte bine. Okay. Am zis, bă, am nevoie de un șofer să mă înțeleg bine cu el cum am înțeles cu tine, că nu voiam un domn, nu voiam un domn exact, la sacou de 40 de ani, știi? Da, înțeleg. Și atunci mi-a recomandat pe el și asta a fost. Ce tare. Mi s-a întâmplat, da, am făcut un meci bun. Să știi că mi se pare că aveți așa o energie, o Caterinca și cred că e important că vorba lui 25 de ore pe zi e o lină aici pentru tine. Și merită aici așa un rând de aplauze și din partea oamenilor, că mi se pare destul de greu să... Numai că și-a în cap, gata. Și-a în cap? Gata, atât a fost despre tine. Atâtea aplauze, gata, 3 au fost la număr. 1, 2, 3. Să știi că eu am pus aici niște întrebări pe Instagram și oamenii mi-au pus... vor să te întrebe lucruri și lucruri interesante, așa că o să-ți spun câteva întrebări pe care le-am găsit aici, să vedem. Da, deci luați-vă bilet. În cazul că mă întrebați, singurul loc să vă luați bilet e beach-please.ro, că știu că asta vă întrebați cu toți. beach-please.ro, am înțeles că mai sunt foarte puține bilete. Foarte puține, da. Dar după ce îți spun, hai să alegem așa, o să aleg 5 întrebări și după aia vreau să trecem la subiectul Beach Please, că mi-ai zis, mi-ai dat o bombă acum cu vineri. Noi probabil o să postăm mai târziu, dar o să vorbim despre faptul că se fini la comedii. În primul rând vreau să-mi zici care sunt provocările tale zilnice. Provocările mele zilnice sunt următoarele. Este uneori deranjant să mă trezesc la ore foarte matinale, deci ca să spun altfel, dacă am o treabă fixată clar, pusă în calendar, gen meeting sau orice emisiune dimineața, matinală, radio, ședință, mă trezesc oricât de somn ai fi, că uneori se întâmplă, mai faci un șpriț, te culci pe la 2-3, se mai întâmplă, de obicei nu e așa, mă culc pe la 12 în general. Dar dacă n-am nimic și doar am treabă pur și simplu pe care nu o cuantifici în calendar, trebuie să ajung la birou să fac aia și aia. Uneori mă rupt cu ridicatul din pat, recunosc, deci uneori e groaznic că nu ai suficiente ore de somn și domnul șofer aici stă și mă așteaptă în fața blocului. Așa, și eu nu mai cobor, am o dublă rușine și față de rușine, îți dai seama. Așa. După aia e foarte greu în poziția mea de astăzi. Este foarte greu că fac foarte multe proiecte în paralel și e foarte greu să faci acest multitasking. Adică nu sunt dedicat doar pe făcut cele mai bune vloguri sau doar pe făcut cel mai tare festival și atunci e foarte greu că cu cât ocup mai mult de o chestie, cu atât le neglijez pe celelalte. Și un multitasking din ăsta în care vorbesc cu tine la telefon despre ceva, după aia vorbesc cu altă persoană pe un complet alt subiect. Wow, și gândește că am fost pe până aprilie, care a fost o lună foarte agitată. Aveam, sau martie, care era tot așa, aveam Beach Please, filmul Basshouse, festivalul Hustle, celălalt festival, vlogurile mele, după aia Hustle Festival. Sunt acționar și la Hustle, sunt acționar și acolo, e un festival mult mai mic, a mers foarte bine, a fost la Costinești acum. În fine, Doamne, cum pun ăștia stâlpișorii ăștia, mai era să-i pună pe jumatea benzii.
Da, și atunci e foarte greu multitasking-ul ăsta în care trebuie să te schimbi și uneori pățesc să vorbesc cu cineva sau să, în timp ce vorbesc la telefon îi dau cuiva mesaj și realizez că i-am scris ceva fără nicio legătură, adică unei persoane care scupă de bișprize i-am scris de film sau știi, adică e foarte greu să sar dintr-un subiect în altul și să reții evidența. Și vorbești cu foarte multe persoane și mai sunt și multe dificultăți că trebuie să știi să fii foarte atent cu timpul tău, să fii foarte prețios cu timpul tău, în sensul în care la mine sunt foarte mulți oameni care mă sună, care îmi dau mail-uri, care îmi solicită întâlniri pe lucruri. Bă, hai să facem asta așa, am un proiect foarte tare, nu vrei să te bagi și tu în proiectul ăsta, nu vrei să nu știu ce, și atunci trebuie să știi trebuie să știi că ziua are 24 de ore, nu poți să stai să-i asculti pe toți ce proiecte au, poate au și idei bune unii, știi? Normal, dar tu n-ai cum, că tu ai deja niște lucruri foarte clare de făcut, deja n-ai timp de ele, atunci trebuie să știi să fii foarte, foarte, foarte atent cu modul în care îți aloci timpul, pentru că dacă stai să-ți pierzi timpul cu lucruri care nu sunt de maximă importanță și dacă nu știi să delegi, că iarăși nu poți face totul singur, trebuie să știi foarte bine să delegi și să ai încredere să le delegi unor oameni să facă lucruri. Așa, dacă n-ai asta, ajungi la nebunie, e jare, adică... Din punctul ăsta de vedere cu timpul, pentru că știu cât de aglomerat ești, vreau din nou să-ți mulțumesc că ai acceptat să facem treaba asta. Nu face nimic. Chiar sunt super recunoscătoare. Uite aici, de exemplu, cineva mă întreabă care consideră că este nivelul la care a ajuns Beach Please? Atinge așteptările la care v-ați... Depășește cu mult așteptările. Depășește cu mult. Anul ăsta avem nu dublu, peste dublu, cred că ajungem să facem 3x numărul de participanți de anul trecut. Faptul că am luat pe Travis Scott a fost un risc imens, adică un pariu pe care am câștigat. A vândut multe bilete și a dus imaginea festivalului la alt nivel. Ăsta este primul an în care festivalul mi se pare că ajunge la o stabilitate, atât din punct de vedere al investiții versus venituri. Adică, cu alte cuvinte mai simplu zis, cred că o să fie primul an în care festivalul face profit. Așa, și începe să recupereze din investiția imensă în el. În al doilea rând, ce va fi la anul, odată că avem această ediție established, o să fie nebunie. E primul an în care suntem și noi luați în serios ca lumea de sponsori, de parteneri, de artiști. Deja se simte, adică cererea e imensă, nu mai este un festival la care vin doar copii puștani, vin și oameni care au mult mai multă putere de cumpărare, vin și oameni care au 40 de ani la festival și deja mi se pare că anul ăsta el va fi pus pe hartă ca cel mai mare festival din România, atât ca număr de participanți, cât și ca experiență, tot. Adică noi asta țintim să facem anul ăsta. Am înțeles că ați luat un spațiu nou unde va fi. Am fost anul trecut la Beach Please, a fost destul de micuț, a fost foarte nice, mi-a plăcut, dar am înțeles că de data asta e o chestie imensă. Da, e absolut imensă, 22 de hectare, doar festivalul fără parcări. Și acum încercăm să securizăm parcările, încă un teren suplimentar de 100 de hectare doar parcări, deci parcările sunt de 4 ori mai mari decât festivalul. Știu că pare absurd, așa e, pentru că o mașină, după cum vezi, e mult mai mare decât un om și atunci ai nevoie de acest spațiu. Noi acum suntem mult în rezolvarea de probleme logistice în general. Ce probleme întâmpinăm acum, de exemplu? Păi parcările, în principiu, adică asta e o mare problemă, că nu vrei să blochezi stațiunea. După aceea toată zona de tot fel de chestii, trebuie să suplimenteze trenurile Ministerul Transporturilor, că nu mai sunt trenuri, pe cazări, pe autobuze, deci făcut toate lucrurile astea ca să ușureze experiența omului atunci când îți ajunge la festival, mai ales că noi vrem să aducem foarte mulți străini anul ăsta. Noi ne-am pus ca obiectiv să avem 10% străini, obiectiv care este tangibil, să spun așa, adică pe ultimele 2 săptămâni deja avem mai mare procentul de 10% din cumpărări de la străini, dar doar pe ultimele zile și atunci săptămâni. Și atunci cumva pe festival încă suntem sub 10% ca medii, dar eu sunt convins că cred că putem să o și depășim. Și atunci mai cu seamă, când ești străin, vii din Ungaria, UK, Bulgaria avem foarte mulți și nu știi pe aici lucrurile, trebuie ca omul să aibă o experiență cât mai ușoară pentru că altfel dacă zici, mamă, dar unde parchezi, dar cu ce vin, dar nu mai sunt trenuri, dar nu mai sunt zboruri, e nasol, știi? Și atunci tu vrei să ușurezi pentru oamenii ăștia probleme. Că așa, dacă ești român, ai cât de cât te mai descurci, hai, că sun un prieten, mă duce, nu știu ce, da, adică ai ceva când ești de aici, știi? Dacă când ești străin, mai cu seamă, nu vrei să oferi o experiență plăcută care altfel nu-ți mai vine, știi? Dacă e ceva... De exemplu, Costinești nu este foarte mare, sunt curioasă unde să încapă toți oamenii ca și cazări. Presupun că aveți niște autobuze care autobuze care circulă în toate stațiunile. Costineștiul ca stațiune să știi că este mare, adică ține 50.000 de oameni în sezon. Sunt 50.000 de oameni pe zi în Costinești în sezon. Este imensă stațiunea față de alte stațiuni de pe litoral, nu știu, n-am un termen de comparație, dar e mare, adică 50.000 de oameni poate să cazeze 50.000, știi?
Noi evident avem mai mult de 50.000, plus că noi nu putem ocupa tot spațiul de cazare, că mai sunt și alții care au venit și-au luat concedii, cum sunt părinții, știi, care își iau de mama își lua mereu de decembrie-ianuarie, își lua pentru la vară, concedii de fiecare dată, știi? Ai tăi vin la festival? Sunt curioasă. Anul trecut n-au fost, anul ăsta cred că vor vrea să vină. Cred că o să vrea să vină. Invitație deschisă, cred că o să vrea să vină. Eu am zis și au zis că se gândesc dacă vin sau nu, cred că o să vină. Ce drăguț. Și de exemplu Travis Scott a fost foarte ultra greu să-l luați? Da. Am înțeles că ați fost pe listă mult timp. Am încercat mult timp, a spus nu, că nu ia festivalul, că face doar show-uri solo. Ok. După aia a luat Rolling Ground-ul și în momentul în care a luat Rolling Ground-ul noi am venit, dar asta când a luat Rolling Ground era la vreo 10 luni după discuția noastră. După aia noi am venit și am zis, boss, ce faci? n-a zis că, bine mă, hai, știi? A fost tot de asta. Ce tare. Da, na. După aia noi eram, după ce a zis așa, eram noi, băi, stai un pic, cât costă? Ok, luăm noi, adică acum știi ce facem, mai vrem noi? Și am zis, da, ok. Noi dacă sincer, acum obiectiv vorbind, noi avem un line-up de 20 de artiști internaționali, avem foarte mulți. Wow. Obiectiv vorbind, și na, eu o spun transparent și pe față, dacă noi am fi luat pe Travis Scott din prima, știam că luăm din prima din septembrie. Nu mai luai atâți. Mai luam, dar nu mai luam încă 19, adică nu mai luam atâți, știi? Dar noi știm că nu avem headliner, am luat foarte multe nume și acum întâmplător avem un festival care chiar e amazing ca line-up, știi? Adică... Sunt foarte curioasă, nu știu dacă vrei să-mi spui asta, toți artiștii la ce sumă se învârte? Toți artiștii cu Travis bat spre 7 milioane, 6 milioane jumate, 7 milioane artiștii, care sunt practic peste jumătate din bugetul total al festivalului. Cam așa e, ne uităm la un 12 milioane buget total, pentru anul cu tot cu neprevăzute, da, și artiștii sunt vreo 7. Restul sunt producție și și marketing, unde cred că o să ne închidem sub 1 milion în marketing, deci restul e producție. Ca idee, bugetul de marketing anul ăsta e mai mare decât tot bugetul festivalului din primul an. Deci primul an a fost vreo 750.000, a costat festivalul și anul ăsta e doar bugetul de marketing. Bun. Deci e nebunie. Suntem ce trebuie. Eu cred că oricum, nu știu, ești emoționat așa, n-are ce să nu meargă bine. Sunt mai relaxat decât eram în anii precedenți, pentru că stăm pe niște vânzări extraordinar de bune. Suntem până acum în momentul ăsta, dacă te uiți fix în momentul ăsta, de departe cel mai bine vândut festival din România, clar, și de departe niciun concurs. Stăm foarte bine pe parteneri, pe sponsori, adică lucrurile au mers mai bine pe zona asta de vânzări, atât de bilete cât și de sponsori, decât ne-am fi așteptat noi. Noi ne-am setat niște targeturi mai conservatoare, să spun așa. Acum, în schimb, îți dai seama, vrei să maximizezi la maxim și vânzările, dar mai ales experiența în festival. E foarte greu să faci festival, adică spun că se poate de sincer. Evident că nu mă ocup eu de tot, dar și pe bucățica mea tot ce fac e o muncă foarte grea, dar eu cred că în timp o să înceapă să dea randament, adică mi se pare că creezi o valoare pe termen lung și mi se pare că Beach Breeze o să fie și în 10 ani un festival foarte tare dacă îl menținem așa. Clar, are potențial foarte bun, adică deja mi se pare că sunteți peste top. Dar mi s-a părut risky să te bagi în asta de la început. A fost foarte risky, a fost foarte risky. Raportarea cât costă și de câți bani dispun eu, e un pariu imens în continuare și a fost un pariu imens încă din primul an. Eu nu am doar eu acțiune acolo, sunt partener cu Lucian, cu Groberul, dar și pe bucata mea din acțiuni, normal. Investiția e imensă, e absolut imens, adică chiar dacă suntem doi parteneri și practic ne împărțim pe costuri și venituri. Deci ești doar tu cu Lucian? Da, suntem doi acționari. Da, dar e o chestie care, uite, că anul trecut, spre exemplu, noi am vrut să demonstrăm. Adică am vrut să ne poziționăm încât anul ăsta să ne fie foarte bine și a dat rezultate. Deci anul trecut noi am pierdut foarte mulți bani încercând să facem un eveniment care, pentru că încă nu demonstrase nimic anul trecut. Anul trecut a fost a doua ediție. Prima ediție a fost o ediție făcută doar cu români, o ediție care a costat 700.000, tot festivalul, marketing, artiști, producție, tot. Anul trecut ne-am dus în 4 milioane costuri. Am încercat pe cât posibil să mai creștem prețul biletului, dar am pierdut foarte mulți bani, pentru că nu puteai să transform peste noapte. Dar faptul că noi anul trecut am avut o experiență seamless, acces bombă, toalete pentru toată lumea, adică pe producție am investit foarte mult, pază, bombă, tot, făcut țipră, artiști bombă, la un bilet accesibil. Da, am pierdut bani, dar a dat roade anul ăsta. Adică unde anul trecut, spre exemplu, sponsorii se uitau la noi și spuneau
domnule, e un festival de trap, dar e cam cu înjurături, dar e cam așa, acum toată lumea vrea să vină, acum toată lumea vrea să fie parte din fenomen, știi? Și atunci cumva da, am pierdut bani grămadă anul trecut, dar îi facem înapoi anul ăsta. Deci îți dai seama dacă anul ăsta e bombă, cum o să fie la anul? Exact, și aici o să fie un efect de burgere de zăpadă. Sigur că nu există și excepții, nu e mereu așa, trebuie să ai mereu grijă să nu te cuși pe ureche, că asta nu înseamnă că dacă anul ăsta e bombă, cine știe ce va fi la anul. Uite cum poate veni o pandemie, Doamne ferește, îți dă totul peste cap, nu mai înțelegi nimic. Deci nu e ca și cum e sigură treaba, dar la ce facem anul ăsta, în teorie, la anul ar trebui să fie și mai bine pentru eveniment și primul și pentru oameni ca experiență. În momentul în care un eveniment e profitabil și e o afacere sănătoasă, atunci iarăși și experiența poate fi și mai bună decât e deja. Nu? De unde ești, de rog? Băi, eu sunt din Orăștie, lângă Hunedoara, dar stau de la 4 ani aici, deci nu se pune. Deci deja ai viză de București. Am viză, nu, da. Tu de la câți ani? De la 19. De la 19 stau, dar bine, veneam des și înainte, dar de la 19 stau aici. Și tu înainte acolo, practic, îți filmai prin Craiova? Da. Ce caterincă? Și Da. ți-ai făcut și un setup acasă, gen unde filmai sau? Nu, aveam o cameră, o puneam pe trepied și făceam patul în cameră, adică nu era un setup. Și presupun că nu exista lavalieră și... Aveam un microfon pe cameră, la un moment dat mi-am luat și o lavalieră și când eram la Craiova arăta ok vlogurile mele, adică plus că eu și când stăteam la Craiova veneam foarte des, filmam majoritatea vlogurilor, cred că tot în București filmam de fapt. Cu Five Gang, cu așa, închiriam niște Airbnb-uri din astea, niște apartamente și filmam acolo. Da. Chiar, Five Gang. Și mult timp am venit, fiecare weekend veneam la București. Și în timpul liceului, adică am venit la București timpul săptămânii mult. Eram plecat foarte, foarte des. Mergeam numai cu trenul, deci visam cursele alea cu trenul, că știam fiecare frunză, fiecare buruiană, o știam de pe ruta București-Craiova și înapoi. Da, era o perioadă frumoasă, ne distram mult. Mie mi se pare că tu, la vârsta ta, ai 23 de ani, faci chestii pe care le fac oamenii la 30 plus ești, adică de Asta e bine, nu? Da. Adică mi se pare că am avut șansa asta să încep foarte devreme și să îmi dau seama ce îmi place de mic. Adică cu siguranță lucrurile stăteau diferit dacă, nu știu, eu descoperam că îmi place YouTube-ul la 19 ani. Da. Când deja, tu gândește, când ai 19 ani, 20 de ani, deja te gândești, băi, unde mă duc în viață, unde mă duc în carieră, să fac și eu niște bani, să deja nu mai vrei să te întrețin ai tăi la vârsta aia, vrei să stai singur, vrei să știi cum e. Ori eu, începând de la 11 ani, am avut timpul ăsta să fac asta câțiva ani de zile fără să-mi fac nicio grijă de bani, că stăteam cu ai mei în casă, eram copil mic, nu trebuia să-mi fac griji de ce mănânc, ce beau, Dar cât e făceai chiria. bani din YouTube? Făceam și atunci, făceam bani. Am început să fac bani mai serioși prin 2015-16. Adică aveai, câți ani aveai? Deci pe la 15 ani am început Wow. eu să fac zeci de mii, să zic așa, Vai, adică bun. bani serioși. Dar și înainte de asta aveam, la 15 ani a fost momentul când am început să facă bani serioși. Țin și acum aminte că la 15 ani îmi blocase, țin minte și acum că mi-au blocat contul de PayPal, că eram puștan, n-aveam voie să am cont de PayPal, că eram minor. Și mi-au blocat contul de PayPal și eu aveam, țin minte și acum, 2000 de euro toți banii în contul ăla, ce erau toți banii mei atunci. Dar după aia, tot la 15 ani, deja semnasem un contract care era primul meu contract mare, care era de 36.000 de euro, sau nu, cred că 30.000, nu mai știu. Mare, oricum, dar mai târziu un pic asta, dar tot când aveam, tot în 2016, atunci, aveam 15 ani. Și atunci lucrurile au început să iau o altă turnură, dar și înainte pentru mine să am 2000 de euro, să fac niște sute de euro așa, știi? Pe care să-i cheltui după bunul plac, era mișto, adică mai ales în Craiova n-aveai ce să faci cu banii, adică eu nu știam de, nu știu, haine de firmă sau vrăjeri din astea, eu ieșeam cu prietenii, beam un suc, o bere, adică nici nu cheltuiam, mi se părea o avere, știi, dacă aveam 100 de euro în buzunar, te duceai departe cu 100 de euro, erai... Și în Craiova. Era fiță, știi? Trăiai o săptămână. Ce tare! Ți se pare că au fost oameni care au stat pe lângă tine doar așa să se folosească de imaginea ta, de banii tăi, de... 100%, dar și eu m-am folosit de ei, așa că, adică, dar 100% au fost mulți ani care m-au dezamăgit în viață, mai ales în zona asta de oameni care au venit să inițial și în zona de colaboratori mai mult, adică primii oameni cu care am lucrat eu ca colaboratori, să zic așa, m-au dezamăgit mulți dintre ei, am ajuns să ne certăm. Bine, poate dacă între pe ei greșeala au fost de partea mea, n-am de unde să știu, știi? Dar n-am avut
drame de-astea prea multe. Da, știi cum e. Că ajungi la un nivel și oamenii cumva se mai triază și pot să înțeleg. Am primit aici o întrebare, că tot vorbeam un pic de copilărie, de educație. Cum își dorește în viitor Shelly să facă o schimbare în domeniul educațional românesc? Nu știu, nu mă gândesc la asta, sincer. Adică am avut la un moment dat, am luat o poziție publică, am făcut din subiectul ăsta un subiect de dezbatere națională, dar nu sunt adică obiectiv vorbind, pe lista mea de ocupații, nu e asta, știi? Adică și oricum e o chestie unde e foarte greu să faci o schimbare. Adică să schimbi sistemul de învățământ, e o chestie care se schimbă în generații cu foarte mulți oameni deștepți, că o să întâmpini foarte multă rezistență și în general dacă vrei să faci asta pe bune ar trebui să fii politician, ceea ce eu n-am de gând să fiu. Și atunci nu am niciun gând și atunci nu ne intersectăm eu și cu ideea asta de a Am văzut multe comentarii cu Shelly președinte. Da. Ți-ar plăcea să fii președinte? Nu acum, adică nu în momentul în care, deci fii atentă, tu când intri în politică, dacă te gândești să intri vreodată în politică, ca să o faci corect și cum se face, tu trebuie să nu mai ai niciun interes personal, adică tu să spunem, vreau să intru în politică, perfect. Ce afacere ai tu? Păi uite, am cu Hypefox, uite, fac niște content pe YouTube, perfect, nu mai faci. Nu mai faci, pentru că nu poți să faci și aia și să faci și asta, e un conflict de interese, nu poți să fii asociat în 3 firme și să ai afacerile tale private și tu să fii și să reprezinți și oamenii în parlament sau să fii, nu știu, președinte sau nici n-ai voie legal, conflict de interese. Mulți evident că evită asta, pun pe alt nume dar conceptul din spate pe care au gândit oamenii care au scris legile țării și Constituția e unul foarte corect și anume, băi, tu când intri într-o funcție publică, tu nu mai trebuie să ai un interes privat acolo. Că așa intri în funcția aia publică și evident că faci, nu știu, dai o lege sau faci niște combinații care să te favorizeze pe tine, știi? Cum ar veni, cum făceau mulți, o grămadă de primari din România care dacă vrei să construiești în respectivul oraș, în primul rând trebuia să bași pe frasul primarului sau pe vărul primarului sau pe unchiul primarului sau pe nevasta sau amanta sa, să o bagi 30% asociată în business, care altfel nu-ți dădea autorizație. După aia zicea, marmura trebuie să o iei de la aia trebuie să o iei de la aia, de la prietenul care... Adică nu mai combinații, evident. Și nu e... Adică în momentul în care intri în politică trebuie să fii complet dezinteresat. Eu sunt în etapa vieții și cred că mult timp de acum înainte o să rămân în etapa vieții în care o să fac lucruri pentru mine, în interes propriu. Și o să fac afaceri, că evident afacerea, prin definiție, e o chestie pe care o faci în interes propriu, da? Corect. Atunci aceste două lucruri nu se pupă. Eu aș putea ajung vreodată să mă gândesc măcar la ideea de a face ceva în zona politică, într-un moment în care, nu știu, poate o să am 50 de ani, o să fi făcut deja foarte mulți bani din afacerile mele, o să am deja copii care să le poată prelua mai departe și să le dezvolte mai departe. Nu o să mă mai interesez să fac asta, o să mă plictisesc și atunci o să zic, da, bun, de acum înainte, nu știu, următorii 10 ani din viață vreau să îi dedic către treaba asta. Am deja bani foarte mulți, am familie, nu mă mai zbat pentru nimic, nu mă mai rupt, am construit tot ce vreau să construiesc în business și atunci ok, sunt dezinteresat, hai să vreau să fac ceva bun pentru țară, știi? Dar altfel nu intri în politică să faci bani sau să poți să faci combinații sau să intri în politică ca să, Doamne, vreau să schimb ceva dintr-o poziție de putere. Nu știu, mi se pare imposibil în momentul de față sau foarte, foarte complicat. Bună ziua, doamne polițiști. Este domnul Șelaru aici, prietenul dumneavoastră care nu mai are permis. Da. Foarte siguranță și poate ne opresc. Crezi? E doar așa, s-a mai întâmplat să ne oprească doar să facă... Odată m-a oprit un polițist în trafic pe vremea când aveam permis, ca să spună că are o firmă de parfumuri și dacă pot să-l ajut cu marketing-ul, știi? Dar m-a oprit, mi-a cerut actele și după aia i-am dat actele și zic, dar de ce m-am oprit? Că efectiv a fost o situație funny, era 4-5 dimineața, veneam de la firmă, era... Ia uite, exact ce ziceam, deschide ce... Nu, e de la... Pentru el. Pentru mine asta. Veneam de la... Era dimineață, veneam de la firmări și nu era nimeni pe stradă. Și o mașină de poliție, efectiv eu mergeam, ei erau în spatele meu, eu știam că sunt în spatele meu și mergeam numai în 50, ei numai în 50 și au mers așa cu mine, așa, au mers și la un moment dat și-au făcut curaj și m-au oprit. Dar nu făcusem nimic, adică era un pic suspect, că era 6 dimineața, 5 dimineața o treabă de asta, dar eram singur pe stradă, eu și cu ei. Șoferul lui Shelly? Pe ce culoare am trecut? Pe verde. A fost verde soto. A fost un gărbui. A fost un gărbui, așa un pic, dar e bine că n-au văzut ăștia.
Păi și iată cu mine. Păi, o știi pe aia că ești pe interzis, te oprește poliția, dom'le, ești pe interzis, nu știu la care întreabă asta. Dar dumneavoastră ce căutați aici dacă eu știu că și dumneavoastră. Pe mine m-am mai oprit pe condus agresiv, care mi se pare o chestie foarte vagă în Da, lege, știi, că conduce? au băgat Ah. asta cu condus agresiv și că, dom'le, că v-am oprit pe condus agresiv. Păi da, adică, cum să vă spun, eu așa conduc eu agresiv, adică în sensul care orice, gen turezi mașina, preci la semafor mai cu nervi, turezi mașina, schimb benzile, adică mie îmi place să fiu eficient și atunci și condusul meu, când sunt la volan, este unul mai, să spun așa, nu agresiv, mai hai să ajungem Da, din punctul A în punctul B, mai rapid. adică dacă e o bandă liberă așa, dacă așa mă bag așa, adică nu încarc vreo lege neapărat, dar uite asta cu condusul agresiv o mai încarc. Dar ce înseamnă are condus agresiv în lege? Păi asta e vag, dacă schimbi benzile rapid, dacă turezi mașina mai mult decât ar trebui, dacă stai prea în fața lui ăla, dacă ești agresiv, pe scurt, știi cum e un șofer agresiv, eu sunt oarecum agresiv așa în trafic, adică nu dorm pe mine, eu Ești în trafic acolo. Chiar, ai avut până acum, deci ai de la 18 ani permis. Da, și ai avut 19. 19 și ai avut un singur accident. Ai avut la un moment dat un accident sau a fost manglă? A fost ceva cu un accident Am avut un accident odată, am avut un accident mai nașpa, cu CLS-ul? Da, mai nașpa în sensul în care mașina a fost mai avariată, da, eram foarte la început și am de la 18, nu de la 19 permis, am greșit. Eram foarte la început cu condusul și eram în acel sens care de fapt nu e un sens, e intersecție, nu e sens, la aviatorilor, unde e statuia aia cu ăla așa, cu mâinile așa. Și am încercat eu să mă încadrez, că mi-a reconfigurat o izotraseul și eram pe banda asta și am încercat să mă duc așa și n-am văzut că venea unul și da, vina mea total. Okay. A fost accident. În rest, n-am mai avut, în afară că am mai avut, nu știu, vreo bordură sau ceva, odată am mai intrat în curul unul din greșeală. N-am frânat, adică eu am frânat, dar mașina nu m-a ascultat. Mașina n-a frânat. Da. Era pe DN și se formase de asta în față, coroană, știi, și toate mașinile erau oprite. Și eu aveam, cred că 90 la oră ceva și plouase și whatever, dar am intrat cu viteză foarte mică, adică am frânat, dar nu s-a oprit de tot mașina. A fost tot daună foarte minoră. Ai 100% încredere în șoferul tău? Nu, pentru că a bușit-o. Serios? A lovit-o, pe spate. Ce ai făcut cu șoferul? A atins pe unul, dormea în ghete, dar se întâmplă, eu nu pot să comentez asta nimănui, că și eu nu știu. Antecedente, e doar PPF-ul, folia, trebuie. Dacă vreodată nu își mai face treaba, bine să știi că eu sunt dispusă pentru acest post de șofer. Da. Ca să-ți dau și CV-ul meu, am de la 18 ani permis de motor A2, am permisul de mașină de la 19 ani și nu am nici măcar un accident la activ. Stai, tu ți-ai luat întâi de motor și după aia de mașină? Da. De ce? Pe vremea aia am fost cu un tip care era motociclist. Okay. Am stat vreun an de zile pasager în spate și deja deprinsesem foarte multe lucruri și am zis că ok, hai să give it a try. Și acum te mai dai cu motorul? Nu m-am mai dat de vreun an de zile, dar sincer mă gândeam să încep să prezint și motoare, să mă duc un pic și pe zona asta. Dar dacă vreodată ți-am zis, domnul șoferul, că știi cum e. Full time? Full time, da, e ok. Aici nu există weekend-uri, trezirea e de dimineața, adică nu... Stau și aproape, nu e asta problema, putem discuta. Și acum vreau să-mi iau și, mi-aș lua și astea de drifturi, deci dacă vrei să așa... Nu, eu vreau aici, mie îmi place frânele să fie ușoare, accelerația ușoară, adică îmi place să nu se verse cafeaua, deci înțeleg. Pe drifturi pe asta... Sau, dacă cumva șoferul lui Shelly are nevoie de un șofer... Aici cred că da, i-ar trebui o șoferiță. Bun, deci suntem bine. Știi, la un moment dat mă gândeam la treaba asta, nu știu dacă știi, Supercar Blondie, la Formula 1, nu mai știu exact, nu? A fost șoferul lui Hamilton și mi se părea, mi s-a părut super cool chestia asta. Da, un fel de facem și noi un... Nu, tu nu ești chiar Hamilton, eu nu sunt chiar Supercar Blondie, ce viteză mi-a luat permisul, am un pic din Hamilton. Da, tu erai pe autoban oricum. Ai fost pe autoban? Nu, n-am fost niciodată pe autoban. Ți-ar plăcea? Da, mi-ar plăcea, chiar mi-ar plăcea. Dar pe circuit? Pe circuit am fost. Da. Am fost și m-am dat tare, la Adâncata. Frumos. La Adâncata, m-am dat, a fost mișto, am făcut cursă Porsche cu Ferrari. Bine. Mișto, și cine a câștigat? Porsche. Da, dar să știi că în linie dreaptă, deci în linie dreaptă, chiar am făcut comparație, există un site, tu sigur știi de el, pe care poți simula o liniuță între oricare două modele de mașini. Se numește
mamă, nu mai știu, îmi scapă Are cum se un nume numește. de ăsta mai. Z-Perfs, mi-am adus aminte, Z-E, dar efectiv cum se aude, Z-E-Perfs.com. Și poți să alegi orice model, Ferrari F8 stradare cu Porsche 911, dar noi nu cu Ferrari F8 stradare ne-am dat. Cum se cheamă Ferrariul? 412 Spider al lui Lucian. Nu e 412. Ba da. Da? Da. Sigur? 412 Spider. Anyways. Și acolo poți compari. Ei, și chestia interesantă este că de pe la 180 la oră te ia. Deci tu când pleci de pe loc cu Porsche-uri, bați de nu pare că se mai recuperează. Și accelerați, la un moment dat la tot te ia. Deci Ferrari-ul tot te ia la un moment dat, dar trebuie să mergi în linie dreaptă. Și na, pe curbe iarăși tu ai avantaj că mi se pare că nu e 4x4, Porsche e 4x4. Majoritatea Ferrari-urilor sunt tracțiune. Știți cum se zice corect Porsche? Porsche. Nu? Da, Porsche. Porsche. Cine? Eu zic Porsche. Porsche, da, Porsche. da. Porsche. Porsche, oricum, de departe cel mai tare model. Mi se pare, uite, mi se pare tare că te duci în stilul ăsta de old money style, te-aș cataloga așa un pic. Da, mi se pare. Tu ce ai Turbo S sau GT3 RS? Turbo S. Turbo S? Deci n-ai GT3 RS. De ce? Că ai vrea să o conduci zilnic și știi că GT3-ul e confortabil. Da, e aia, caroseria e un pic rigid, e... Da, nu e. Adică nu e mișto să te dai, dar nu e o mașină. Sincer, nici Turbo S nu mi se pare o mașină daily. Dacă mă întreb de mașini, poți să intri în el, că aveam prioritate, e ok. Dacă mă întreb de mașini daily, mai supercar și așa, sincer, Urusul. Mi se pare foarte confortabil, mi se pare și că are tenta de supercar, trage tare și așa mai departe. În cât are suta? Nu știu, chiar am putea să aflăm Turbo S, oricum. Îți dai seama că bate Urusul, dar totuși e un SUV foarte performant și de asta eram curios în cât are suta. 3 sau 3.2. 3.3 sau 3.2 zici tu? 37. 37, Turbo S. eu sunt... Are 2.5. Aia zic, eu adică... sunt Da, plecat, eu vorbim acum totuși de o mașină daily, știi, care... Da. Deci eu am condus daily Porsche și pot să spun că poate foarte bine să fie daily. Poți să pleci într-o vacanță atât timp cât îți asumi că pui un troller în spate și stai un pic mai... Da. Adică dacă ai 2 metri nu merge, dar eu am făcut asta. Am mers cu multe bagaje. Ok. Pentru că am fost cu Smără într-o vacanță. Înainte să-mi cumpăr Porsche, eu m-am închiriat un Porsche. Ok. Când am fost pe la cu Como, mi-am închiriat un Porsche Turbo, nu era Turbo S, dar e aceeași chestie din punct de vedere al spațiului. Și l-am închiriat din Milano, așa, din Milano pe la cu Como, unde am stat pe la cu Como și după aia înapoi în Milano am predat mașina, da? Și noi aveam 3 trollere, mic, mediu și mare. Și au încăput toate, dar am stat jare, adică am pus pe ăla mic în față, în bagajul ăla mic din față și alea două le-am îngrămădit în spate. În spatele vostru. În spatele nostru, exact. Și puteai să o și capotezi, deci se capota, dar era la limita primitei și stăteai prost tare rău de tot. Dar s-a putut și imaginează-ți, adică aveam multe haine după noi, 3 trollere, am un troller mare, dă rău de tot și că e frigider, încă unul, adică multe bagaje, deci se poate, dacă vrei se poate. Dar într-adevăr, nu se compară cu... Sau cu Maybach. Chiar îmi povesteai că la Maybach, de exemplu, dacă vrei mai mult spațiu, ce faci? Scoți Da, ăsta e detașabil, ceea ce mi se pare foarte tare, pentru că eu când l-am luat chiar eram speriat că nu am făcut decizia bună. Pentru că, vorbind, nu... Eu sincer mă gândeam că nu o să-l folosesc, dar de fapt am ajuns să-l folosesc frigiderul pentru că ține apa rece. Dar eu în ideea de șampanie nu o să stau niciodată să mă vezi pe mine să beau șampanie în mașină. Sau poate nu știu, dar nu se întâmplă, adică eu nu beau șampanie în primul rând, nu sunt genul și nu m-aș apuca eu, uite cum stau, mă duc de la treabă, stau și îmi desfac o șampanie, adică n-am bășini din astea, dar în schimb apă, e foarte tare că ții apa la rece, mai ales vara. Doar că oricum merge cât motorul merge. Adică dacă tu stai peste noapte cu... Așa nu te aștepta ca apa să fie rece. Dar dacă ai pornit motorul și deja merge de câteva minute, deja e rece apa, știi? Din el. Ce îți place cel mai mult ca și opțiune așa în interior? În afară de scaun, clar, ai o relație foarte interesantă cu scaunul ăsta acum, cred. Îți place? Da, îmi place maxim. Stai vreodată în față? Nu, am mai stat. Când merg cu Smără undeva, suntem doar noi doi, stau în față. Mi se pare penar să conduc ea și eu stau așa în spate. Mi se pare penar. Dar în rest nu. Deci doar dacă nu sunt cu șoferul, stau în față, să zic așa. Ce îmi place cel mai mult? Îmi place faptul că îți încălzește, când dai încălzirea asta în scaun, îți încălzește și asta și îți încălzește și toată asta de aici. Deci la iarnă asta e bombă. Îmi place că are panoramicul ăsta în spate, care e controlabil cu gesturi. Adică nu e, dacă stai așa, stop, știi? Ai făcut
Nu e, trebuie mai de sus, așa mai... Așa. Să ai schema aia în degete. Da, și îmi place foarte mult, îmi place că ai spațiu aici, dar o zic ceva ce nu-mi place, ceva ce n-am luat în calcul. Știi că poți să iei mai bag și cu banchetă, cu 5 locuri. Da. Deci nu trebuie să-ți iei neapărat cu... Bun. Ei, când ai aia banchetă, știi că asta se dă în sus. Da. Adică poți să o lași și se dă în sus, ca orice mașină. Bun. Bancheta, te referi. Da, adică cum ar veni, dacă noi acum Chestia aveam asta, 5 locuri, da. în loc să fie asta lipit aici și să se continue așa până în față, aici n-ai nimic, ai loc la picioare și asta se dă în sus. Da. Perfect, bun. Ei, dacă ai avea o opționat așa, suport de pahare ți-ar ieși din asta, de aici. Deci în asta ar fi o chestie apeși și iese un suport așa și încă un suport așa. Și, spre exemplu, ai putea pune scrumiera aici. Ei, eu nu pot să fac asta. Eu trebuie să mă aplec așa când trebuie să scrumez. Este o mișcare foarte enervantă. Și trebuie să o ții ori așa în mână și nu mai ai o mână liberă, ori trebuie să o pui pe măsuță. Dacă o pui pe măsuță, tot trebuie să o ții, că ție că cade. Ori trebuie să te apleci așa. Doamne, mi se pare oribil, frate. Da, să treci prin așa ceva. De fiecare zi să trebuiască să faci mișcarea asta când fumezi, în mai bacul tău. Uneori ne... Ți-am spus ce nu-mi place, în rest și poate să nu-mi placă. Da. Adică în rest nu-mi place ce folosești? Te uiți la filme pe asta de curiozitate? Nu, niciodată, nu. Nici nu folosești aia, pentru că e atât de în față încât... Iar, aceeași problemă. De-aia asta aici o scoți și nu folosesc la nimic altceva decât să pun muzică și să dau aceu și să-mi dau masaj. Uite, mă enervează uneori tehnologia nu merge. Spre exemplu, uite, tableta asta nu se conectează mereu. Se conectează 90% din timp. Uite, acum face figuri, spre exemplu. Am înțeles. Înțelegi? Bă, Shelly, eu ce-ți doresc este să te bucuri de Maybach-ul ăsta, de oricum, nu știu care ar fi următoarea mașină, presupun că prea curând, nu? Nu mă gândesc să mai cumpăr ceva curând, că am deja tot ce-mi doresc în materie de mașină, dacă am și Porsche și Maybach e vis. Cred că nu cred, cu siguranță eu te-aș cataloga ca un om de succes și cred că în momentul de față viața ta este top, e fix ce trebuie. Îmi place viața mea. Aia zic, enjoy your life. Așa ca de final, pentru că sunt sigură că o să fie copii care o să mă uite la vlogul ăsta, dă-și tu așa un sfătuleț aici în cameră zilele. Băi, nu vă duceți după lucruri materiale în general și nu vă aruncați, dacă vă apucați să faceți bani, nu vă aruncați să cheltuiți mai mult decât are sens. Adică, real vorbind, și zic asta tocmai că am făcut, doar ce am făcut un vlog într-o mașină scumpă, într-un Maybach și așa mai departe. Real vorbind, s-ar putea ca pentru mulți dintre voi care ajungeți să faceți bani, să nu merite să dați banii ăia pe o mașină pe care vă doriți atât de mult, cât să investiți în voi. Adică vă spun din propria experiență. Eu, mașina asta, spre exemplu, mi-am luat-o, pentru că într-adevăr a fost o dorință mea, puteam să-mi iau mult mai devreme de atâta și n-am făcut-o. Adică nu vă lăsați după lucruri materiale și nu dați valoare oamenilor doar pentru că au lucruri materiale. Adică, cu alte cuvinte, aveți mult mai multe de învățat poate de la unii care nu au nicio mașină, care nu au niciun fel de ceas, nimica, decât de la alții care au lucrurile astea, dar care sunt niște persoane cu un caracter poate jegos sau de la care n-ai nimic de învățat. Cu alte cuvinte, eu am fost foarte surprins în momentul în care am ajuns să mă învârt în cercuri de oameni mai cu bani, să observ că faptul că ai bani nu este nicio garanție a inteligenței tale. Cu alte cuvinte, majoritatea oamenilor foarte inteligenți pe care îi cunosc au bani, dar sunt și foarte mulți oameni cu bani care sunt proști de mor. Proști de mor, deci nu cădeți în capcana asta de băi, ăsta dacă are bani înseamnă că tot ce spune e adevărat, abandonez școala, mă apuc să fac nu știu ce, că mi-a spus mie nu știu cine, că uite că ăla conduce, pentru că sunt foarte mulți care încearcă să vă ia ochii prin treaba asta să vă prostească, care au o mașină mai scumpă sau și-au făcut un leasing să-și ia nu știu ce, așa, și după aia voi puneți botul doar pentru că ia uite ce zice ăla și are Rolls sau are Mercedes, nu știu de care. Nu puneți botul la treaba asta, ăsta e sfatul meu pentru azi. Shelly, îți mulțumesc din suflet. Eu mulțumesc de invitație. Și eu mulțumesc că ăsta e primul episod, abia aștept să ne vedem în episodul numărul 2. O să încerc să-i dau ștafeta, pe cine vrea să vezi în episodul numărul 2, ia propunem. Nu știu, nu-mi dau seama. Vrei bărbat sau femeie? Stai să mă gândesc așa, o persoană tare. Nu știu, chiar nu știu să spun, habar n-am, nici nu vreau să spun acum. Lăsați-ne în comentarii, așteptăm comentariile voastre. Să zică lumea, exact. Și vedem pe cine luăm în numărul 2. Pup! Vă pup, pa, pa!